cam așa este. Da, în fine. Și avem și pe verde. Haide, slime-ule. Tot așa arată bine, foarte bine. Bun, acesta este. Acum 3 făcute de mine. Începem cu un verde. Acesta îmi place la nebunie, este chiar foarte frumos. Bun, cel roz. Și ultimul unul albastru. Bun, asta a fost tot. Vă rugăm să dați un like și să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Pa!